orice. Și folosea Silviu, la Silviu am auzit o sintagmă de genul următor, legat de relații. Acum, fără să folosim cuvinte ascunse, vorbim deschis. Băieții, în general, băieții vor Pun oferi etichete. dragoste pentru a obține relația intimă cu o fată. În schimb, o fată va oferi acea relație intimă pentru a obține dragoste de care ea are nevoie, pentru că suntem diferiți. Și atunci căutăm dragoste. Cum? Păi asociarea care o vedem în mass media, în presa scrisă, în TV, radio, este asta. Dragostea există, dar legată de factorul relației intimă. Legată de De superficialitatea momentului. superficialitate. Dacă o luăm, să presupunem, o relație pe ce se bazează? Trebuie să aibă anumite fundații. Trebuie să te cunoști. Trebuie să comunici ca să te cunoști. Asta necesită timp. E ca o fundație pe care clădești, tot clădești, tot clădești, se formează un trunchi. Relația intimă este cireașa de pe tort sau frișca sau cireașa de pe frișcă sau căpșuna. Asta Numai este că relația adolescenții intimă. vor mai întâi cireașa de și Numai că apoi se ajunge foarte tortul în repede la sine. vârf și astfel trunchiul respectiv se întoarce invers. Și primul lucru, înainte să se cunoască, ei apelează la cireașă. Dați-mi voie să... Numai că poate să fie Imaginați-vă o și amară sticlă... cireașa la un moment dat. Imaginați-vă o sticlă de suc întoarsă goală cu dopul în jos, pusă pe masă. Dacă a sufla așa, ar cădea sau n-ar cădea? Ar cădea. Deci triunghiul nostru este cu vârful în jos. Și atunci, la pocnitură din deget sau la o clipeală de ochi, apar probleme, apare ceva, se duce relația respectivă. Apar frustrările, apar probleme emoționale, sentimentale. Și modelul ăsta este preluat de adolescenți și dus mai departe. Vorbim în general, vorbim ce se întâmplă în ziua de Da, la astăzi. modul general, normal, Și vor fără ajunge exemple. modele, părinții. Una din două căsătorii, asta se destramă, se sfârșește prin divorț, nu? Astea spun statisticile. Ne așteptăm la modele sau la comportamente morale din partea tinerilor. Ne putem aștepta. De aceea Adrian, suntem parcă noi să o încercăm să... vrea să completeze Da, o ceva. să Da. fac un pic legătură cu ceea ce ziceai de superficialitate și, mă rog, aici discuția tinde să devină filozofică. Acum, ce înseamnă superficialitate? Ceea ce definim noi superficialitate, mă gândesc că undeva pe un termen de 10-20 de ani să nu mai semne același lucru. Și iar mă gândesc la cum se stabilesc relațiile între tineri. La un moment dat ziceam că ele se stabilesc în mod natural, pentru că tinerii, prin experiențele care le au, prin interacțiunile care le au, ajung la anumite concluzii, fiecare în parte. Și în momentul în care te afli într-o comunitate, comunitatea respectivă reprezintă într-un fel sau altul suma concluziilor indivizilor. Și atunci, da, se creează, prin relațiile care le au tineri între ei, se creează așa o anumită normă, normă care se va schimba. Și acum nu să zic neapărat că o să scadă sau o să crească. Ideea de a avea într-adevăr programe educaționale atât în școli, atât în orice mediu în care apare și tânărul, să existe și cu privire la moralitate, care să-i provoace, care să-i motiveze să ajungă la anumite concluzii și concluzii care să nu-i afecteze în mod negativ pe parcursul vieții. Pentru că, iară, nu poți să zici neapărat că ceea ce e astăzi superficial, o relație superficială, o să însemne același lucru în 20 de ani de acum. Înseamnă același lucru însemnat acum 20 de ani. Lucruri care acum reprezintă conveniențe sau reprezintă lucruri acceptate în societate, ai fi fost privit ca un personaj stigmatizat, dar la o parte, într-o societate a anilor acum de 30 de ani. Sau în Da, funcție, dacă odată cu ar... schimbarea, scuză-mă, Nicio odată cu problemă, trăiesc. schimbarea regimului politic, s-au văzut schimbări majore în mentalitate și schimbări care se petrec constant. Deci nu e un lucru care să fie static. Moralitatea se petrece acum atât. Ceea ce e astăzi superficial o să fie mâine. Și de asta zic, Acum trebuie nu să... știu și probabil că spre sfârșitul emisiunii Da. n-are rost să intrăm într-o dezbatere, dar ceea ce afirm tu este că moralitatea este fluctuantă Așa. sau mai degrabă e ceva fix care dincolo
de generații dincolo de, de timp sau poate chiar de culturi. Rămân eu constantă, în fine, eu aș adăuga ceea ce spune Adrian, că superficialitatea peste câțiva ani din ceea ce am dedus eu poate să devină un firesc, ceea ce mă sperie dacă ar fi să devină superficialitatea un firesc, pentru că nu trebuie să ne uităm decât într-un trecut a cărei căsnicie dura din tinerețe până la bătrânețe și astăzi o căsnicie începe în tinerețe, se sfârșește în tinerețe și mai începe încă în tinerețe și până la bătrânețe mai încă 10 căsătorii, ceea ce mă sperie, pentru că un viitor nu-i foarte luminos și din ce în ce mai superficial și superficialitatea ajunge într-un foarte mare firesc, dacă ar fi să ajungem să filozofăm. Dar haideți să vedem pe ultima 100 de metri dacă relațiile dintre adolescenți încă au așa o tentă de tabu între prieteni și între familie și ei și oameni de specialitate, indiferent de etapa la care se află relația respectivă. Dacă sunt deschiși să vorbească despre relațiile lor sau ajung să se ridiculeze, să se facă, să glumească unii pe seama celorlalți sau chiar sunt dispuși să învețe și care sunt consecințele unor efecte negative sau unei judecăți superficiale la un moment dat. Cine vrea să spună așa în două, trei idei? Foarte repede. Da, din păcate ne presează și totdeauna așa se întâmplă, pe ultima 100 de metri. Cred că sunt într-un foarte mare și real pericol adolescenții. Un studiu spune că vis-a-vis de relații, principale două surse din care ei își extrag învățăminte sunt, unu, prietenii lor apropiați, care, cum spuneam mai devreme, sunt neexperimentați și pot sfătui și învăța foarte, foarte prost. Și a doua sursă majoră este media, ceea ce prezintă de multe ori false modele. Spre exemplu, în media nu vezi că o fată, știu, în urma unei relații sexuale rămâne însărcinată și poate îi după aceea trebuie să facă un avort și acolo nu se prezintă traumele și consecințele avortului sau nu vezi în urma, nu prezintă media în urma unui divorț dintr-o familie nefericirea și toate traumele prin care trec copiii. Trebuie să recunoaștem că media este una cosmetizată care poate părțile sublinează doar niște dureroase, aspecte. Exact, părțile dureroase și sensibile de multe ori le lasă la o parte. Ei, și cu asta închei, trebuie să-și găsească o sursă corectă de informare și pe baza ei să își construiască relația de care vorbea Iosif, care trebuie să recunoaștem că e inversată și cu capul în jos de multe ori. Așa e. Pentru că ne aflăm pe ultimele două minute, mi-au rămas bun de la voi. De data aceasta ați descoperit cine este Asociația Moralea. Sunt convinsă că provocarea o las deschisă ca într-o viitoare emisiune să și interacționați cu noi. Doar acum am vrut doar să-i cunoașteți și pe viitor să adresați întrebări cât mai interesante. Până săptămâna viitoare, rămâneți la fel de veseli, cu mintea lucidă, că așa sunt toți adolescenții. V-am pupat! Pa, pa, pa!